Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeu milostiv și îndurător, a cărui dragoste pentru oameni nu are margini, mă închin slavei tale cu teamă și cu vioșie și îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai dat mie, robului tău. Slavă ție, Doamne, te laud și-ți cânt, stăpâne și binefăcătorule, din nou îngenunchez în fața ta ca să-ți mulțumesc pentru mila și bunătatea ta. Și mă rog, ca și de acum înainte, să faci minuni cu mine, pentru ca dragostea mea pentru tine și pentru semenii mei să crească. Scapă-mă de toate relele și de toate nevoile. Dă-mi liniște și pace în toate zilele mele, ca să-ți pot mulțumi ție, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și în vecii vecilor. Amin.